Salutare oameni buni și bine ați venit pe canalul de YouTube Altacul. Astăzi filmăm de pe lacul Ece din Ungaria, iar alături de mine sunt doi pescari excepționali și pasionați, bineînțeles. Claudiu Popa de la Clamar Pescar. Salut, Claudiu! Salutare Baltacule, salutare tuturor! Iar în stânga mea este Ionuț Anghel de la Carmangeria Ozana. Salut, Ionuț! Salut! Vreau să rămâneți până la sfârșit. Pe lângă detaliile importante despre partidă pe care le veți primi, vom avea și două concursuri puse la dispoziție de acești doi băieți minunați. Bun, nu mai pierdem vreme, haideți să trecem la treabă. Claudiu, tu ești pentru a doua oară aici, așa că te rog să ne spui mai multe despre locație. Locația Ece din Ungaria se află undeva la 850 de km de București, de unde am plecat noi, un drum de aproximativ 10-12 ore. Este o fostă exploatație minieră cu adâncimi de până la 30 de metri și cu crapi de până la 37 de kg, recordul lacului. Ce suprafață avem aici? În jur de 30 de hectare. Câte standuri sunt pe 30 de hectare? Sunt 9 standuri, dar nu se pescuiește niciodată mai mult de 7 standuri, asta fiind capacitatea maximă. Și o altă regulă importantă pe care am aflat-o și eu la venire este că aici standurile se închiriază, se plătesc numai pentru o săptămână. Pescuitul se desfășoară de sâmbătă până sâmbătă. Asta este regulamentul lacului, care nu poate fi modificat. Bun, și pe scurt, din regulamentul de ordine interioară, ce mai este important să știe cei care ne privesc? Pescuitul se desfășoară numai plantat, nu se poate pescui din mână. Firul de pe mulinetă trebuie să aibă minim 0,40 mm și cam atât. Și evident vorbim despre exclusiv catch and release. Asta deci clar. nu se pune problema. Este un lac internațional, am găsit aici la venire oameni din cele 4 zări, pescari din cele 4 zări. Ionuț, spune-mi, pe tine ce te-a determinat să vii să pescuiești pe acest lac? În primul rând, pe mine m-a determinat frumusețea lacului, peștii impresionanți și cred că e o provocare pentru orice pescar să vină să pescuiască aici, pe un astfel de lac, cu o multitudine de posibilități. Da, dificultate mare și aici chiar aș vrea să-l rog pe Claudiu să ne spună un pic câte ceva despre acest lucru. De aceea am și ales să pescuim pe standul 7, un stand cu acces la foarte multe adâncimi. Avem adâncimi de la 1 metru chiar până la 25 de metri. Avem acces în partea dreaptă la o pădure scufundată, unde cam 15 metri de la mal este efectiv o pădure sub apă. Vreau să spun și că standul numărul 7 pe care suntem este singurul situat pe un ponton plutitor, da? Fără acces direct la mal. Exact. Claudiu, bun, haideți să trecem mai departe și să vorbim despre abordarea partidei. Care este planul nostru? Doar ce am terminat de balizat și de plantat lansetele, am făcut un soi de evantai, pentru că avem la dispoziție 8 lansete pe acest stand și am plantat pe adâncimi cuprinse între 5 și 21 de metri. Am încercat să acoperim toate zonele și vom vedea pe care zonă se hrănește cel mai bine
în primele zile ne putem să facem o idee despre localizare. Asta exact. e cea mai importantă, de fapt. Acesta este primul pas. Ce montură folosim? Montura pe care o avem pe toate lansetele este montura clasică de tip plumb pierdut, pe LED core de 60 de cm pentru a sta cât mai bine pe substrat, pentru a nu deranja în momentul în care trec crapii pe acolo. Folosim un plumb greu de 220 de grame de tip gripa pentru a se putea elibera foarte rapid plumbul să rămână pe substrat în momentul trăsăturii. Ca și cârlige folosim White Gape numărul 2 și Curve Shank numărul 4 datorită peștilor de talie mare care sunt aici, iar ca fire folosim fluorocarbon de 0,40 pentru cârlige și un fir cu cămașe Combi Soft de 25 de litri. Claudiu, ce momel de cârlig folosim și de ce? Boilers de mai multe tipuri, boilers-uri dipuite, pentru că rezistă foarte bine pe firul de păr și sunt foarte atractive pentru această perioadă datorită dipului. Boilers-uri critic echilibrate, pentru că rezistă foarte bine în timp și au o compoziție de pudră de plută, ceea ce le face mai ușor de absorbit de către crapi. O parte importantă a acestei partide va fi, bineînțeles, și nădirea. Ce ne poți spune aici, Claudiu? Nădirea se face grupat prin săculeț solubil, în principiu, săculeț solubil de dimensiuni foarte mari, în jurul a 200-300 de grame de boilers la fiecare montură și doar câte o mână de boilers pe montură, datorită adâncimii, ele vor veni foarte dispersate pe zona noastră. It's hard when you don't get the time to do the things you gotta do. Always moving forward, always on the go. I hope you take a moment to take it slow. Let me be the one to ease your pain. Let me be the one to ease your pain. Baby, take a break, it'll be okay. Let me be the one to ease your pain. Know sometimes that it doesn't make sense. It's even harder to comprehend. It's a long night. Say goodbye, then hello. We came here from nowhere, going towards the unknown. Let me be
Duminică la ora 2 am avut toate cele 8 lansete în apă. Astăzi este marți, ne apropiem de ora prânzului și pot să spun că am avut parte de puțină acțiune. Da, am avut 4 trăsături de crap, dintre care am și reușit să scoatem unul de 7 kg. Au fost capturat pe adâncimea de 5 metri, undeva în zona pădurii scufundate, dar acolo, exact pe aceea zonă, am prins și 2 plătici, ceea ce ne-a făcut pe noi să înțelegem că plăticile sunt foarte active pe adâncimea de până în 7-8 metri. Pe lansetele care au fost plantate pe adâncimea mai mare de 8 metri, nu am avut prezentare de plătică. De aceea, la lansetele care au fost plantate pe adâncimi sub 7-8 metri, am început să punem tiger nuts pentru a evita peștii de dimensiuni mici. Alunele tigrate le-am folosit în 2 feluri, atât simple ca și momeală de fund, cât și critic echilibrate prin găurirea lor cu un burghiu special de 6 mm și umplerea lor cu plută. Pe lângă boilesuri și alune tigrate, am mai folosit și melci de la Dynamite Baits, pentru că am văzut foarte mulți melci și scoici pe copacii scufundați din jurul nostru. De asemenea, și pe lansetele din partea stângă am avut 3 trăsături la care am avut puțin ghinion, toate 3 finalizându-se cu rigul tăiat. În normal aici, la ECE, drilurile se fac din barcă, dar barca era plecată ori să planteze, ori la cambuză după provizii și nu am putut merge cu barca după acei pești și au scăpat. Cred că au fost și cei mai mari pești ai noștri. Cu siguranță. Pentru a evita asta pe viitor, am hotărât să facem niște schimbări. Da, după cum am spus, am observat că rigurile au fost tăiate, de aceea am trecut la riguri legate pe fluorocarbon. Rigurile pe fluorocarbon sunt mult mai rezistente la abraziune, se taie mult mai greu decât firul textil. Asta odată, și iar o altă adaptare pe care am făcut-o a fost aceea de a pune niște biluțe flotoare pe lungimea liniei principale pentru a evita cât mai mult contactul cu substratul.
Oameni buni, dacă vreți să vedeți asta. La nuntă la mine m-au pus ăștia să cânt, știi, gen, când să fură mireața, cum e de obiceiul ăsta prost la noi, m-au pus să cânt, știi, și m-au pus să cânt melodia asta, care știa toată lumea că mie îmi place foarte mult. Ia. Și asta? Cam asta este, ce să zic. Ia, să aude prietenul nostru. Ce ai zis? Nu pot să cred. Vă invit pe toți să susțineți canalul de YouTube Baltacul pe pagina sa de Patreon. Acolo veți găsi pe lângă acest tip de conținut exclusiv și beneficiile aduse de fiecare tier în parte. Oblete, caras, crap și bineînțeles regele somn. Vă așteptăm cu toții acolo, fire întinse tuturor. Aș face bine să vă împărtășesc așa câteva din trăirile mele în această ieșire. Ar trebui să încep cu cel mai important lucru. De când ajungi aici, este un aer complet diferit, se simte de la o poștă că ești în altă țară. Este cum să spun, o chestie care trebuie încercată din punctul de vedere. Nu ai de unde să știi dacă îți place sau nu, sau ce nu îți place, până nu încerci. Primul lucru ăsta este cel mai important. Am venit, am fost primiți excepțional, o curățenie incredibilă, ni s-a atras atenția de la bun început, aproape, cum să zic, aproape certându-ne să nu aruncăm mucuri de țigară pe jos, să fim atenți, că știți, le arunci din reflex, nici nu stai să te mai gândești. Și ni s-au zis repede regulile casei. În schimb, ca să fie și partea caldă, am fost primiți cu pâinică, cu un șnaps, cu zâmbetul pe buze. Toată lumea a dat mâna cu noi, indiferent că făceau parte din administrație sau nu. Deci primul impact pe care l-am avut așa cu locația a fost că, da, ok, nu mai sunt în România, unde, mă rog, sunt diverse personaje care te privesc dubios și așa mai departe. Apoi a început pescuitul, desfășurare de forțe cu adevărat, ce au făcut aici băieții, mult echipament, barcă gonflabilă, motor. Motorul este electric, sunt baterii care se consumă, trebuie duse, puse la încărcat și așa mai departe. Lucru care a început așa ușor să mă obosească. Trebuie să vă zic sincer că pe măsură ce treceau zilele nu mai îmi plăcea. Era poate prea multă muncă. Puteți să mă acuzați că sunt comod, fiecare cu stilul lui. Adică până la urmă, de asta unii sunt pescari de spinning și bat kilometri întregi pe malul apelor prin sălbăticie, alții sunt pescari de crap și nu se ating de lansete 48 de ore și doar stau și se relaxează. Suntem cu toții diferiți. Mie mi s-a părut aici că este foarte multă muncă. Imaginați-vă că sunt 8 lansete, da? Și Claudiu cu Ionuț stau și le plantează pe fiecare în parte cu barca. Da? Cu barca gonflabilă, nu cu navomodel. Se duc cu fiecare lansetă, se întorc, o iau pe următoarea. Distanțele sunt mari, se plantează la 200-300 de metri. Deci cursele sunt lungi, motorul, bărcuța nu are o viteză excepțională. Vă dați seama cât durează. Deci este muncă toată ziua. Mai mult de atât, sunt plantate aproape de cioată sau în spatele unor copaci scufundați. Nici măcar recuperarea nu poți să o faci clasic. Da? Să zici că ai scos lanseta din senzor, de pe rotpod, ai ridicat-o și vrei să faci o recuperare clasică. Nu, tot cu barca se duc și recuperează firul. Bun, trebuie să fie clar, chestiunea asta nu se întâmplă decât la 2 sau 3 lansete. Restul, într-adevăr, sunt puse pe zone destul de libere, unde dacă mulinăm în forță, putem să recuperăm de pe mal. Chiar dacă până acum nu am avut o captură mare, mai ales la una din lansetele plantate lângă cioată, Claudiu mi-a spus deja cum se va desfășura un astfel de drill în speranța că îl vom avea. Se înțeapă peștele și apoi imediat se sare în barcă și se recuperează firul până ajungem deasupra peștelui, iar de acolo drillul se face din barcă până sus la mincioc. Da? Iarăși muncă. Imaginați-vă că poate să plouă, este foarte frig, te trezești din sacul de dormit unde ești îmbrăcat lejer, faci o înțepătură, trebuie să te îmbraci sau nici nu mai apus să te îmbraci, te sui în barcă pe vreo ploaie și te duci să scoți peștele de acolo. Toate astea trebuie să spun că sunt părțile care nu mi-au plăcut. În schimb, gândiți-vă cât de bun din punctul meu de vedere pescar trebuie să fii ca să pescuiești acest lac, ce dificultate ridicată are cu adâncimi despre care am vorbit deja pe video, cu acest tip de plantat, cu aceste cioate scufundate, cu atât de multă hrană naturală.
Gândiți-vă ce grad de dificultate are. Din punctul ăsta de vedere, al provocării, mi se pare un lac excepțional. Adică, mi-aș face o listă. Dacă o să ajung să pescuiesc pe lacuri, pe cât de mult aș vrea, să am echipamentul pe care mi l-aș dori, lacul ăsta ar fi pe lista aia, pe top 5 ăla pe care ar trebui să-l bifez. N-am nimic cu cei care au alte ținte, cu, eu știu, lacuri unde se prinde doar ciortan sau lacuri unde, mă rog, sunt și pești mari și la noi, într-adevăr, dar n-au acest grad de dificultate. Și ăla e tot pescuit, crapii tot mari sunt. Dar aici, gradul de dificultate îl face pentru mine, cum să spun, devine o locație de top 3 din ce am văzut eu până acum. Claudiu mi-a mai enumerat câteva, ar fi și pentru el sigur în top 5, ca să zic așa. El are, vă dați seama, mai multă experiență. Deci din punctul ăsta de vedere e musai de încercat și de venit aici. Au fost deci și lucruri care mi-au plăcut și lucruri care nu mi-au plăcut. Suntem pe un ponton plutitor, trebuie să zic și asta. Ați văzut care ne este toaleta. Poate mi-ar fi plăcut să fie ceva mai comod, dar până la urmă, cum să spun, gălețile alea ar trebui să le avem chiar și pe Dunăre. Pe mine m-au urmărit și pentru pescuitul la Dunăre și mi se pare excepționale. Un sac de gunoi, îl arunci, n-ai nicio problemă, nu mai lăsăm murdar în urma noastră. Chiar dacă resturile ar fi biodegradabile, dar știm cu toții că hârtia igienică nu e și așa mai departe, se murdărește totul în urma noastră. Și am putea să le folosim acest tip de găleată de WC-ul ecologic, ar trebui să-l folosim chiar și pe sălbatic, da? Deci faptul că suntem pe un ponton plutitor, iarăși poate mă dă puțin înapoi, dar și pe mal ar fi fost totuși aceeași muncă și mai departe. Cam astea sunt impresiile, cred că m-am lungit destul. Așa mă simt acum, nu sunt super încântat de câtă muncă e și de faptul că nu lansez eu să prind eu acolo și totul se duce și e migală multă și mai departe, dar în același timp sunt fascinat de dificultatea de aici. Cam astea sunt concluziile mele, sper să vă ajute și pe voi și vă doresc din inimă să ajungeți să pescuiți aici. M-au avut o trăsătură acum pe serat, noaptea. Băieții se întorc, sunt pe barcă, am sărit ca arși. Lanseta a pus plantată în cioate prin Balamale, așa că a trebuit să ducă să scoată peștele cu barca. Hai să vedem ce s-a întâmplat, sper să fie un pește mare, că nu mai putem la câte zile am stat. Nu știu dacă îi vedeți, dacă se văd luminițele bărcii. Bate vântul, îmi cer scuze pentru sunet, n-am mai pus microfonul. Suntem pe selfie stick și suntem nerăbdători. Ești live pe cameră, băi! Ești live pe cameră! Ești live pe cameră! Cum e? De ce? Ia ziceți, mă! Avem o plătică de 6 kg. Haide, mă, plătică e, mă? Da. Mai face, bă, mișto de mine după atâtea zile, băi. Hai la... Ușor la cap, firul celălalt. Ia, ce aveți, mă, aici?
13 kg, dar e. Serios? 14, 17, Oi, de mine și de mine, măcar așa ceva de acțiune. Varză în vine, Hai, că stai avem așa, varza pe foc. de lansete. Ultima am dat pe lumină Da, mă, de verde. lanseta, mă. Ce? Barca n-are legău. Stai mă așa să știu cu camera, stai așa. Mi-a rupt de... Hai, nu înjurați, ca să facem filmul ăsta până la capăt frumos, așa. Așa, stai, 1, 2, 3, ăsta-i mă. Mă alertata cu el, de baro. Mamă, hai, poate se lasă pe noi noaptea asta, aduc salteaua. Da, aduc salteaua. Stai mă că te ajut, nebunule. Ce faci mă? Eu am, cred că e de la asta. Hai de baroul meu. Hai de ușor, ia, dă mâna. Tot fleșcă. Hai, opa! Ești tot fleșcă? V-a udat? Nu, mă, nu. Mamă, ce înseamnă cioatele, bă, băiatule. Dă-le adevărat în Balamari. Asta spuneam acum pe cameră până să veniți voi, povesteam ce s-a întâmplat. Mamă, cum ați sărit ca nebunii. Ce mi-a plăcut, Doamne, mă rugam la Dumnezeu să vă întoarceți cu ceva. Hai ușor. Hai de mine. Nebunise noaptea zile. Doamne. Frumos. Hai de mine. Ce frumos, ce culori. Ce culoare. Ușor, că nu te ține mult. Ar fi ultima bombă să mai sară și asta înapoi. Să nu pice Claudiu, stai liniștit. Asta e. Și adril între copaci n-am avut în viața mea. E, na? Ai de capul meu, mă, între copaci în pădure. Ia zi-mi, cum a fost? Tu l-ai făcut? Asta era cu barca? Nu, el a făcut. Eu l-am recuperat firul până acolo, era rândul lui Claudiță. Eu iau mai mare când iau. Tu e mai mare când e, nu? A fost un cioc, dar oricum a fost spectaculos pe acolo printre copaci. Păi, data viitoare mergi cu noi, mă. Da, mă, trebuie să-mi faceți loc pe barcă, să filmez totul. Cred că a venit cel mai bine momentul concursului de care am vorbit la început. În așteptarea marii capturi, haideți să stabilim și acest lucru. Că Claumar Pescar o să ne ofere un premiu, vor fi două premii separate. Haideți să vorbim întâi de premiul oferit de Claumar Pescar, de Claudia aici de față, poate să ne dea câteva detalii și eu voi spune regulamentul ulterior. Câștigătorul concursului va primi de la Claumar Pescar o șapcă, un tricou cu semnele Claumar și câte un plic de cârlige din întreaga gamă, numărul 4, plus o rolă de legat cârlige, o rolă de fir textil de legat cârlige marca Claumar. Câștigătorul va fi anunțat peste 2 săptămâni, da? În episodul de peste 2 săptămâni, din momentul în care voi vedeți această aventură la pescuit și va fi extras la întâmplare, da? Cu softurile de pe internet, o să filmăm totul ca să fie totul vizibil. Ce trebuie să faceți voi pentru a intra în posesia premiului este să răspundeți la următoarea întrebare în comentarii. Ce greutate a avut primul crap pe care l-am prins aici pe lacul Ecet? Și așa veți putea intra în posesia premiilor oferite de Claumar și premiului oferit de Carmangeria Ozana, un voucher de 100 de lei pentru cârnați de Crăciun. Am lăsat separat acest premiu pentru că se adresează doar celor care vor putea să ridice premiul de la fața locului, adică în strada Jean Steria de numărul 11, sector 3 București. Da, deci încă o dată vor fi două extrageri separate, va fi un câștigător de la Claumar și încă un câștigător al premiului Ozana, dar să sperăm că acesta poate să meargă să ridice singur premiul.
premiul. Dacă nu, vom mai face o extragere și trecem la următorul concurent, ca să zic așa. Iată că avem și un drill de pe mal, fără barcă. A fost la o lansetă plantată în fața cioatelor și peștele n-a plecat în copaci acolo, spre norocul nostru, a venit spre noi puțin. Ionuț se luptă cu el. Cum îl simți, Ionuț? O plătică de vreo 5 kg, a? Nu, că a plecat. Ia, mamă, nimic nu se compară cu un drill pe 4 grade, vânt puternic, noi toți în pijamali. Ia zi, Claudiu, ești pregătit? Nu mai pot de frică. Ca să vedeți cum e. Ăsta câte cum mai avea trainingul pe el. Când am plecat fără, nu am primit. Și eu mai aveam trainingul pe mine, da. Da, mă, gata. Unde l-ai dus, mă? Ia vezi. Să nu te agăs cu restul. Nu, doamne, să fie mare fraierul. Da, doamne, să fie mare fraier. 20 plus? Nu știu dacă 20. L-ai văzut? Păi da, mă, dar ai văzut la 7 metri. Ia uite. E frumos, mi-au. Păi să vedem, mă. Să vedem, mă, ceva pe cameră, mă. Hai de mine. Bă, unde a plecat ăsta de aici, mă? S-a dus sub ponton? Uite-mă aici. Nu mă, să uite după ăla. Mamă, Băjărinc. mamă. Hai. Ușor. Mamă, ce frumos e, du-te, bă, de aici. Aoleu, un românesc, așa, un șui de-ăsta. Panoramă. Atât. Bine ai venit. Mamă, ce frig e. Nu mai râdem. Așa zici și tu, nu? S-a pierdut plumbul? Da, regulamentat tot. Iată cum plumbul a sărit, nu mai e aici. Dragi pescari, astăzi închem partida minunată pe care am avut-o pe lacul Leced. Am învățat o lecție importantă, cel puțin eu, este musai să avem încredere în ceea ce ne-am propus, în planul care am venit de acasă, în strategie, în monturi, în nădire, în momeala de cârlig. Cam astea au fost rezultatele, s-a lăsat puțin peștele așteptat. Băieții m-au învățat multe, sper că, nu știu cum să zic, sper că voi ați fost mulțumiți până la urmă, a fost organizarea voastră. Într-un final a ieșit cum am vrut noi, am prins niște pești frumoși, dar spre finalul partidei, exact cum a spus și Cătălin, trebuie să ai încredere în tot ceea ce faci până în ultimul moment și nu vor întârzia rezultatele să apară. Ionuț, trebuie să-ți mulțumim și ție, musai, pentru că ai avut grijă de noi. Ai fost și pescar, ai fost și bucătar. Carmangeria Ozana ne-a făcut un deliciu așa mare de tot. M-ai câștigat drept client, ți-o zic clar. Pentru mine e o plăcere, îți dai seama, vin utilul cu plăcutul și gătitul și pescuitul. Da. Iar Claumar, bineînțeles, nu uitați și de concursurile organizate de cei doi. Vă așteptăm cu comentarii. Dacă v-a plăcut acest film, nu uitați să dați și un share, o abonare, un like, orice fel de gest ne ajută. Fire întinse și un an plin de capturi majore în continuare. Fire întinse tuturor! Salut!